În această dimineață doresc să aduc ceva din partea Domnului și am zis, Doamne, cam ce ai vrea Tu să aduc eu ceva din partea Ta? Și vă spun că este harul lui Dumnezeu că în această dimineață suntem aici. Amin. Și noi, dacă aveți în casa Domnului, aș dori ca noi să ne bucurăm, să ne deschidem inima, pentru că dacă nu ne deschidem inima, prezența lui Dumnezeu vine. Și vă știți că Dumnezeu, tot timpul, în fiecare epocă și în fiecare timp, eu vă spun cum lucrează Dumnezeu. Dumnezeu lucrează într-un mod tainic. Amin. Dacă tu îți deschizi inima la cuvântul lui Dumnezeu, că mulți oameni, și vă dau un exemplu, era Nicodim în Biblie și vă știți că Nicodim era un învățător. Amin, amin. Și acest învățător mergea la biserică. Amin. Și noi trebuie să mergem la biserică. Amin, amin. Ca să înțelegem planul lui Dumnezeu. Amin. Și dacă ne uităm în Ioan capitolul 3, vedem acolo că acolo erau doi învățători. Știți că erau doi învățători? Domnul Iisus Hristos era cel mai mare învățător. Amin. Și călăuzitor al bisericii. Și era și Nicodim învățător. Și auziți, când s-a întâlnit acest învățător cu Domnul Iisus, auziți ce a spus? Tu trebuie să te naști din nou. Amin. Ca să poți să intri în împărăția lui Dumnezeu. Ce ziceți? Biserica are nevoie să fie născută din nou? Amin, amin. Ce ziceți? Biserica trebuie să fie schimbată, transformată? Amin. Pentru că dacă nu sunt schimbat și transformat, eu vin degeaba la biserică. Mă credeți? Noi ne luptăm degeaba. Și Dumnezeu, El vrea ca să ne dăm silința, să înțelegem că mesajul ăsta trebuie să producă ceva. Amin. Acest mesaj trebuie să producă pe Hristos în tine și pe Hristos în viața mea. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Am un verset în Biblie care aș vrea să-l citesc, să vedeți că e foarte important ca oamenii să înțeleagă că noi avem nevoie de cuvântul profetic. De cuvântul profetic să poată Dumnezeu să te transforme, să te schimbe. Biserica trebuie să ajungă la o creștere, Amin. la o maturitate. Și auziți, profetul a spus un lucru foarte important. Puțini vor crede acest mesaj. Puțini vor fi născuți din nou. Amin, amin. Puțini vor ajunge la maturitate. Puțini vor iubi. Amin. Puțini vor ierta. Dar mireasa lui Iisus Hristos va iubi pe Hristos întotdeauna. Amin. Pentru că ea face parte din El și tu faci parte din Dumnezeu. Cât de slab ești, vină la adunare. Amin. Poate zici că de multe ori nu mai poți. Poate spui de multe ori, nu mai pot că am suferit atât de mult. Și am necazuri și am probleme în viața mea. Dar voi știți că Iisus Hristos este singurul care ne poate ridica. Amin, amin. Iisus Hristos este singura bucuria noastră. Bucuria nu este în lume, frate. Pentru că mesajul meu în predica nașterea din nou. Mireasa trebuie să treacă printr-un proces al nașterii din nou. Amin, fraților, eu nu spun că eu sunt deștept. Dumnezeu o cere în zile din urmă să fii născut din nou. Amin. Să fii transformat. Să te lași călăuzit de Duhul Sfânt. Amin, amin. Știți că Nicodim mergea la biserică. Era un învățător. Cunoștea Biblia din scorță în scorță. Dar el nu era născut din nou. El nici măcar nu era călăuzit de Duhul Sfânt. Și noi trebuie să înțelegem cum să fim călăuziți de Duhul Sfânt. Dacă un frate nu știe, du-te ajută. Amin. Nu trebuie să condamn pe frate că un om nu știe. Este păcatul tău dacă tu cunoști cuvântul și nu te duci să-l ajuți. Amin, frate Păluș? Pentru că dacă noi cunoaștem cuvântul și Dumnezeu ne-a luminat, eu nu vreau să vă arăt în această dimineață cât de deștept sunt eu. Nu! Eu vreau să vă arăt cât de bun este Domnul. Amin, amin. Cât de mare și de mare dragostea Lui pentru tine și pentru mine. Dumnezeu așa de mult s-a îngrijit de tine. Și așa de mult te iubește Dumnezeu, că Dumnezeu ți-a trimis un profet cu adevărul. Pentru că toată lumea este mințită, fraților. Oamenii sunt mințiți și înșelați din cauza pentru că nu are o învățătură corectă. Dar noi, mireasa lui Iisus Hristos, avem o învățătură corectă. Pe cărți și pe benzi. Și oamenii nu ne mai bagă în seamă. Și auziți, Nicodim, un mare învățător de biserică, avea nevoie să fie călăuzit de Duhul Sfânt. Amin. Nu-i destul să cunoști cuvântul. Amin. Tu trebuie să te lași condus de acest mesaj. Amin. Dacă acest mesaj este stâlpul de foc, atenție ce vă zic, acest mesaj este stâlpul de foc și Duhul Sfânt vrea să intre în inima ta mai mult decât nu-ți dai seama. Dumnezeu trebuie să-ți curățească mintea ta, trebuie să curățească sufletul tău, viața ta, să încerci să înțelegi că trebuie să treci la o experiență cu Dumnezeu. Experiența cu Dumnezeu nu este aici.
Experiența cu Dumnezeu nu este în capul tău. Experiența cu Dumnezeu este să ai pe Hristos în trupul tău. Amin. Tu trebuie să fii un templu în care să locuiască Duhul Sfânt. Doamne, te rog, fă-ne serios cu cuvântul tău. Fă-ne cinstit cu adevărul tău. Tu trebuie să fii cinstit cu frații. Credeți-mă ce vă spun, niciun om n-are voie să vină la ambon să predice Evanghelia dacă nu-i cinstit cu biserica. Pentru că tu trebuie să fii cinstit cu copiii lui Dumnezeu. Amin. Trebuie să fii cinstit cu Dumnezeu în primul rând. Și Dumnezeu, El vrea, și chiar vreau să citesc un verset, să vedeți cât de important e ca biserica să aibă învățătura. Să aibă o învățătură corectă. În Proverbe, și pe aceea vreți să facem și o rugăciune, în Proverbe capitolul 4 cu versetul 13. Ține învățătura, nu o lăsa din mâna ta, păstrează că cea este viața ta. Ați auzit ce este mesajul? Mesajul profetic este viața ta și viața mea. Amin, amin. Și Satana vrea să facă ceva, să vă depărteze de mesaj. Satana vrea să te facă să nu mai vii la biserică. În zile din urmă, Satana se luptă cu biserica. Satan se luptă cu tine și cu mine. Amin. Să nu rămânem pocăiți, să nu dușim Domnului. Dar vă spun, acest mesaj ne dă curaj. Acest mesaj, nu altceva. Acest mesaj ne dă curaj. Amin, amin. Când tu nu mai poți, poate Dumnezeu. Amin. Am venit slab la biserică, n-am putut să mă rog, n-am putut să cânt, n-am putut să predic. Și când m-am rugat și a zis, Doamne, te rog, deschide inimile în această dimineață. Lasă pe Duhul Sfânt să fie simțit printre noi. Doamne, să te simțim pe tine. Pentru că fără prezența lui Dumnezeu nu se întâmplă nimic. Dar când vine prezența lui Dumnezeu moaie inimile. Amin, amin. Poate ai venit descurajat. Și poate zici, Doamne, nu mai pot. Dar există un Duh Sfânt adevărat, fraților. Amin. Care te ridică. Dumnezeu vrea să te ridice în capul ăsta, să-ți dă curaj. Să înțelegi că ești un copil al lui Dumnezeu. Să înțelegi că ești o fiică a lui Dumnezeu. Să înțelegi că ești un bărbat al lui Dumnezeu. Amin, amin. Și indiferent câte greutăți ar fi, vreau să-L urmez pe Dumnezeu toată viața mea. Slavă Domnului. Vreau să stau lângă Iisus. Vrei și tu să stai lângă Iisus? Dă-i slavă Domnului în această dimineață, că ai viață în tine, că ești sănătos, pentru că El te ridică, El te întărește. Și Dumnezeu și-a dat sângele pentru voi. Amin. Fiecare frate din biserică are valoare. Slavă Domnului. Fiecare frate care poartă numele Domnului, nu trebuie să vă bate joc de El. Slavă Domnului. Pentru că sângele lui Iisus Hristos e pentru El. Și noi trebuie să avem respect de orice frate, de orice soră, de orice copil al lui Dumnezeu. Doamne, pune respect în această adunare. Doamne, pune pocăință adevărată. Pentru că, fraților, în ziua Cincizecimii, când a venit Duhul Sfânt peste ei nu se luptau unul împotriva altora. A venit Duhul Sfânt peste ei că se iubeau unul cu altul. Amin, amin. Duhul Sfânt vine între noi dacă ne iubim unul pe altul. Amin. Și dacă iubim acest mesaj, când noi toți iubim acest mesaj, Duhul Sfânt vine între noi. Stâlpul de foc este aici și mulți oameni nu-l vede. Stâlpul de foc este întrupat astăzi. Iisus Hristos este în frații mei, în surorile mele. Și mulți nu crede, dar eu cred din toată inima că Dumnezeu în inima voastră locuiește acolo. Pentru că Satana nu poate crede acest mesaj. Satan nu vrea să stai cu cuvântul, pentru că cuvântul e Dumnezeu. Amin. Și Dumnezeu te ridică, și Dumnezeu te întărește, Dumnezeu să vă binecuvinteze sufletul vostru. E foarte important să te lași călăuzit de mesaj. Nu te lăsa călăuzit de oameni. Nu te lăsa călăuzit de nimic din lume. Tot ce în lume, credeți-mă, lucrurile din lume vorbește. O biserică înșelată de lume. Profetul a spus acolo că predicatorii, învățătorii, și toate cultele sunt înșelate de lucrurile din lume. Și tu nu trebuie să te lași condus de lucruri din lume, trebuie să te lași condus de Duhul Sfânt. Amin, amin. E foarte important să te lași condus de Duhul Sfânt și Duhul Sfânt te va conduce întotdeauna la mesaj. Duhul Sfânt nu te va duce în lume. Mulți zice, frate, am Duhul Sfânt și să duc în lume. Acolo este un duh fals. Sunt nașteri false. Sunt profesi falși, sunt toate lucrurile false. Singurul care nu este fals, vă spun din toată inima mea,
După cât am citit mesajul ăsta, singurul care este dovedit de Dumnezeu este mesajul. Amin. Dumnezeu, El vrea ca tu să stai cu acest mesaj. Inspirația mea în această dimineață a fost importanța nașterii din nou. Tu trebuie să înțelegi de ce trebuie să te naști din nou. Frate, dacă nu te naști din nou, tu nu vei vedea împărăția lui Dumnezeu. Amin, amin. Frate, dacă nu te naști din nou, tu nu vei intra în Hristos. Tu trebuie să știi cum să intri în Hristos. Când tu ai intrat în Hristos, tu ai trecut printr-o experiență cu Hristos. Stâlpul de foc a intrat în tine și când a intrat stâlpul de foc în tine, tu vei renunța la tot ce este în lume. Frate, pentru că e foarte important ca voi să aveți Duhul Sfânt. Amin. Frate, mulți oameni zice, când tu vrei Duhul Sfânt, cu adevărat tu vei renunța la toate lucrurile din lume. Că nimic din lume nu te duce în cer. Nimic, sufletul nu poate fi mântuit cu bani. Sufletul nu poate fi răscumpărat cu nimic din lume. Sufletul este răscumpărat prin cuvânt. Mireasa e răscumpărată prin cuvânt. Și acum, dacă tu nu te naști din nou, tu nu vei putea să înțelegi nici cartea Peceților. Tu nu vei putea să înțelegi mesajul de rog. Pentru că tu nu ești născut din nou. Și ce înseamnă a fi născut din nou? A fi născut din nou înseamnă a fi născut din Hristos. Tu trebuie să fii născut din cuvânt. Amin. Și când tu ești născut din cuvânt, tu ești spălat cu o apă. În această dimineață trebuie să vină o apă peste tine. Că apa spală păcatul. Un copil când se naște, el se naște cu sânge. Devine murdar, se naște din femeie murdar și trebuie spălat copilul. Ca să fie curat. Și acum, mireasa lui Iisus Hristos, ea trebuie să fie spălată prin cuvânt. Să spele Dumnezeu creierul tău, să spele Dumnezeu sufletul tău, să spele mintea ta, și auziți, trebuie să spele Dumnezeu mintea ta și mintea mea, ca să poată să ne dea gândurile Lui. Amin, amin. Dumnezeu trebuie să-ți dea o gândire curată, o viață curată, să încercăm să ajungem la o maturitate, să ajungem la o maturitate a credinței. Pentru că, vă spun ceva, credeți că orice om poate fi înfiat? Credeți că stâlpul de foc vine la oricine? Credeți că orice om poate să fie în amvor? Vă spun, nu oricine. Trebuie stâlpul de foc să fie aici în amvor. Amin. Stâlpul de foc să fie în amvor. Pentru că noi când predicăm aici în amvor, noi trebuie să predicăm ce ne spune Duhul Sfânt. Amin. Noi nu avem voie să predicăm ce vrem noi. Pentru că dacă un om nu-i născut din nou, un predicator nu-i născut din nou, el va scoate și va adăuga la cuvântul Domnului. Pentru că dacă tu ai Duhul lui Dumnezeu în tine și am Duhul lui Dumnezeu în mine, nu vreau să scot din cuvânt. Pentru că profetul meu a spus, spune-și ce am spus eu. Amin, amin. Atunci tu ești corect cu Dumnezeu când tu spui ce a spus William Marion Branham. Mie nu mi-e rușine de profetul meu. Mulți oameni le este rușine să spună cine. Pe Facebook am văzut, le rușine să spună cine este profetul acestui mesaj. Nu, frate, pentru că eu nu pot să spun că descoperirile ăștia le am de la mine, așa, că au venit de la mine din flori, nu. Aceste descoperiri le am de la stâlpul de foc venite printr-un profet. Amin, amin. Nu că le ai tu din puterea ta. Și fratele Bravo a spus în predica nașterea din nou, să vedeți că e foarte important. Tu nu poți să crezi acest mesaj până nu se produce ceva în tine. Trebuie să se producă ceva în tine, frate. O sămânță când o pui în pământ, tu o pui în pământ și ea vine la viață dacă vine o ploaie de sus. Amin? Nu, fratele Braham a pus cuvântul, ne-a trimis cuvântul. Dar peste mesajul ăsta care tu l-ai primit, trebuie să vină o ploaie, frate. Sămânța din tine trebuie udată. Amin, amin. Cum? Prin cuvânt. Amin. Prin ascultarea cuvântului se capătă credința și Duhul Sfânt te mișcă, te transformă și lucrează cu tine. Ce ziceți? Duhul Sfânt lucrează în noi azi? Amin. Lucrează. Și este nevoie de o gură binecuvântată de Dumnezeu care să mânuiască acest mesaj. Acest mesaj trebuie Duhul Sfânt să vorbească pe gura ta, Duhul Sfânt să te conducă, Duhul Sfânt să te schimbe. Noi nu mai putem să ne purtăm ca oameni vechi. Odată m-am certat, odată m-am bătut, odată am înșelat, odată am furat. Dar când a venit stâlpul de foc în inima mea, nu mai pot face așa ceva. Amin, amin. Și asta e foarte important. Și auziți, și citesc un paragraf și pe asta vrem să facem o rugăciune pe ajutorul Domnului. Auziți,
Dar să fii născut din nou, trebuie să treci printr-un proces al morții. Amin. Frate, am stat și m-am gândit acasă, am zis, Doamne, când am luat predica asta în mână din nou. Și am zis, cum, Doamne? Predica asta mă îndeamnă să mor? Da. Și zice, fiecare trebuie să moară. Amin. Trebuie să mor față de ideile tale. Amin. Amin. Trebuie să mor față de plăcerile tale lumești. Trebuie să mori față de tine însuți. Trebuie să moară eul tău, mândria ta. Amin. Ca să poată Dumnezeu să se întrupeze în tine. Dumnezeu prima dată scoate demonii din noi afară și apoi intră El în noi. Dumnezeu ne curățește, ne spală și trebuie să ajungem, e foarte important ce spun, trebuie să înțelegem ce înseamnă o experiență cu Dumnezeu. Amin. Pe fratele meu, dacă eu nu am Duhul Sfânt, cum pot eu să duc pe altcineva la Duhul Sfânt? Ia gândiți-vă. Un om orb poate conduce pe un alt orb, dar un om care are Duhul Sfânt și luminat de Dumnezeu și are experiență cu Dumnezeu, te poate lumina la Dumnezeu. Amin? Deci este important ca să ai Duhul Sfânt. Amin. Este important pentru că sunt 3 etape prin care biserica trebuie să treacă, mireasa lui Dumnezeu. Este nașterea din nou, după nașterea din nou vine cele 7 virtuți și după cele 7 virtuți vine capul, piatra din capul unghiului peste tine. Și noi tot timpul suntem într-un proces de transformare. Tot timpul trebuie să te lași călăuzit de Dumnezeu, tot timpul trebuie să te lași schimbat și transformat de Dumnezeu, tot timpul trebuie să te lași călăuzit de Dumnezeu. Nu te lași călăuzit de Dumnezeu, te ia lumea. Te ia lumea. Și îți ia diavolul și prin imaginație, prin intelect, te poate face Satana să citești mesajul și pe aceea să vezi cum își bate joc de tine. După ce te înveți mesajul, Satan te face să te crezi cineva. Amin. Amin. Frate, vă spun de ce vă spun, pentru că Satana vine la copiii Domnului și Dumnezeu l-a învățat pe Satana. Știți că Satana a învățat cuvântul în cer? Amin. Știți că Satana învață pe pământ cuvântul? Amin. Amin. Și am zis, Dumnezeu l-a învățat pe Satana cuvântul și în cer a început să se dea mai mare ca Dumnezeu. Așa e. Mulți oameni studiază mesajul și începe să devină autodeștepți. E super intelectual. El este un super intelectual, dar n-are Duhul Sfânt, frate. Sunt oameni care cunoaște Biblia de la cap la cap, cunoaște mesajul de la cap la cap și el nu poate ierta. Și el nu poate iubi. Amin. Și nu poate să te ajute cu nimic. El cunoaște mesajul, dar n-are viață. Eu vreau ca să înțelegem, ai cuvântul, dar trebuie să ai și viața. Să se producă ceva în tine. Pentru că mesajul ăsta și Biblia asta, fraților, credeți-mă ce vă spun, o spun din toată inima mea. Suntem foarte răspunzători de acest mesaj. Amin. Vei răspunde cu sufletul tău și cu viața ta. Amin. Conduc familia ta la Dumnezeu. Haideți la Dumnezeu să ne pocăim când mai avem timp. Pentru că timpul s-a dus aproape, dacă observați. Timpul se duce și noi nu suntem pocăiți. Și noi nu suntem schimbați. Și Dumnezeu vrea să ne pună în poziție. Dumnezeu vrea ordine, nu? Amin. Dumnezeu vrea ordine. Dumnezeu vrea în biserică să fie slujitori. Dumnezeu vrea biserică fiecare să aibă locul lui. Dar dacă omul nu vine în ordine după acest mesaj, slujbele se pune după acest mesaj. Slujbele nu se pune cum vrei tu, după capul tău, după cum... Nu. Trebuie Duhul Sfânt să vină aici și să conducă pe fiecare la locul lui. Când un om are o slujbă din partea Domnului, eu dacă am o slujbă din partea Domnului, eu nu pot să mă duc să iau slujba lui fratele Jean. Acolo nu mergi Duhul Sfânt, frate, dacă eu iau slujba ta, dacă eu mă bag peste tine, nu mergi Duhul Sfânt. Dumnezeu să ne așeze pe fiecare la locul lui. Amin. Și auziți, trebuie să trecem printr-un proces al morții. Morți față de tot.
Astfel, ca tu să poți fi născut, trebuie să faci aceea. Tu trebuie să mori. Tu nu poți niciodată să trăiești din nou. Atenție! Nu aștepta ca cineva să te ajute. Nu aștepta ca cineva să te împingă. Tu însuți trebuie să te pregătești. Pregătește-te să întâlnești pe Dumnezeu. Amin. Frate, dar cum să te pregătești? Să te pregătești prin cuvânt. Prin cuvânt. Este foarte important să ne rugăm. Rugăciunea e foarte importantă. I-ai la cineva, frate? Păi tu vrei să vină Duhul Sfânt în adunare. Dar tu știi că nimic nu merge fără rugăciune? Amin. Și urmăriți, în viața creștinului, Dumnezeu rezolvă problemele mele cu rugăciune, frate. Amin. Amin. Nu cât de deștept ești tu. Și în această dimineață Dumnezeu să lase orice duh de deșteptăciune afară din noi. Amin. Ca să putem să fim călăuziți de Duhul Sfânt. Profetul a spus, dacă tu le știi pe toate, Duhul Sfânt nu te mai poate conduce. Amin. Amin. Cum? Păi da, eu cunosc toate paragrafele din mesaj, din Biblie. Dacă eu mă cred autoștiutor, Duhul Sfânt nu mai poate să mă călăuzească. Amin. Noi trebuie să ne zmerim ca Duhul Sfânt să ne călăuzească. Amin. Să ne pocăim. Pentru că un om când se zmerește, Dumnezeu îl înalță. Și Dumnezeu vrea ca noi să ne întoarcem la El. Cu toată inima. Să renunțăm la lucrurile lumești. Fraților, foarte mulți oameni nu predică asta, lucrurile astea. Pentru că în ziua de azi se predică Evanghelia cu mănuși. Nu spun adevărul de aici de la Amvon, pentru că se supără frații. Fraților, noi nu trebuie să predicăm numai pe placul bisericii. Noi trebuie să predicăm pe placul lui Dumnezeu. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă întărească. Haideți să ridicăm în picioare și ar dori să facem o rugăciune. Și această rugăciune, știți? Pentru ce să facem? Ca Dumnezeu să ducă această adunare într-o unitate a Duhului Sfânt. Amin. Nu unitate făcută de oameni. Unitatea nu face omul. Unitatea o face Dumnezeu. Amin. Amin. Și noi trebuie să ne unim cu cuvântul. Nu trebuie să te unești cu nimic altceva decât cu cuvântul. Amin. Când tu te-ai unit cu cuvântul, tu și Hristos ești una. Și trebuie să înțelegi că Hristos în această dimineață vorbește pentru tine, Hristos în tine. Amin. Fraților, eu l-am adus pe Dumnezeu aici, credeți? Amin. Tu l-ai adus pe Dumnezeu aici. Amin. Că Dumnezeu în tine, Dumnezeu în sora și în fratele. Amin. Și când zice, uneți doi sau trei adunați în numele Lui, El este prezent aici. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nu ai voie să vină în Amvon să predice Evanghelia dacă nu-i cinstit cu biserica. Pentru că tu trebuie să fii cinstit cu copiii lui Dumnezeu. Amin. Trebuie să fii cinstit cu Dumnezeu în primul rând. Și Dumnezeu, El vrea, și chiar vreau să citesc un verset, să vedeți cât de important e ca biserica să aibă învățătura. Să aibă o învățătură corectă. În Proverbe, și pe aceea vreți să facem și o rugăciune, în Proverbe capitolul 4 cu versetul 13. Ține învățătura, nu o lăsa din mâna ta, păstrează că cea este viața ta. Ați auzit ce este mesajul? Mesajul profetic este viața ta și viața mea. Amin. Amin. Și Satana vrea să facă ceva, să vă depărteze de mesaj. Satana vrea să te facă să nu mai vii la biserică. În zile din urmă, Satana se luptă cu biserica. Satan se luptă cu tine și cu mine. Amin. Să nu rămânem pocăiți, să nu dușim Domnului. Dar vă spun, acest mesaj ne dă curaj. Acest mesaj, nu altceva. Acest mesaj ne dă curaj. Amin. Amin. Când tu nu mai poți, poate Dumnezeu. Amin. Am venit slab la biserică, n-am putut să mă rog, n-am putut să cânt, n-am putut să predic. Și când m-am rugat și a zis, Doamne, te rog, deschide inimile în această dimineață. Lasă pe Duhul Sfânt să fie simțit printre noi. Doamne, să te simțim pe tine. Pentru că fără prezența lui Dumnezeu nu se întâmplă nimic. Dar când vine prezența lui Dumnezeu, Dumnezeu moaie inimile. Amin. Amin. Poate ai venit descurajat. Și poate zici, Doamne, nu mai pot. Dar există un Duh Sfânt adevărat, fraților. Amin. Care te ridică. Dumnezeu vrea să te ridice în capul ăsta, să-ți dă curaj. Să înțelegi că ești un copil al lui Dumnezeu. Să înțelegi că ești o fiică a lui Dumnezeu. Să înțelegi că ești un bărbat al lui Dumnezeu. Amin. Amin. Și indiferent câte greutăți ar fi, vreau să-L urmez pe Dumnezeu toată viața mea. Slavă Domnului. Vreau să stau lângă Iisus. Vrei și tu să stai lângă Iisus?
De slavă Domnului în această dimineață, că ai viață în tine, că ești sănătos, pentru că El te ridică, El te întărește. Și Dumnezeu și-a dat sângele pentru voi. Amin. Fiecare frate din biserică are valoare. Slavă Domnului. Fiecare frate care poartă numele Domnului, nu trebuie să vă bateți joc de El. Slavă Domnului. Pentru că sângele lui Iisus Hristos e pentru El. Și noi trebuie să avem respect de orice frate, de orice soră, de orice copil al lui Dumnezeu. Doamne, pune respect în această adunare. Doamne, pune pocăință adevărată. Pentru că, fraților, în ziua Cincizecimii, când au venit Duhul Sfânt peste ei, ei nu se luptau unul împotriva altora. Au venit Duhul Sfânt peste ei că se iubeau unul cu altul. Amin, amin. Duhul Sfânt vine între noi dacă ne iubim unul pe altul. Amin. Și dacă iubim acest mesaj, când noi toți iubim acest mesaj, Duhul Sfânt vine între noi. Stâlpul de foc este aici și mulți oameni nu-l vede. Stâlpul de foc este întrupat astăzi. Iisus Hristos este în frații mei, în surorile mele. Și mulți nu crede, dar eu cred din toată inima că Dumnezeu în inima voastră locuiește acolo. Pentru că Satana nu poate crede acest mesaj. Satan nu vrea să stai cu cuvântul, pentru că cuvântul e Dumnezeu. Amin. Și Dumnezeu te ridică și Dumnezeu te întărește. Dumnezeu să vă binecuvinteze sufletul vostru. E foarte important să te lași călăuzit de mesaj. Nu te lăsa călăuzit de oameni. Nu te lăsa călăuzit de nimic din lume. Tot ce e în lume, credeți-mă, lucrurile din lume vorbește. O biserică